Ne filmăm! Da, sigur. Ne filmăm pe baraj! Che gaji dice la cribul? E che dice la cribul? De ne gândim candeala. Vin și copilași aici. Sunt pe Ghiță să ducă și pe Nina. Du-te că nu o lasă. Nu o lasă. Să bagă în mașină. Da, vine. Țânta s-a îmbătat. Băi, oameni buni, pulpele lasă să se ardă. Că vine Ioni, că vine sorul sa. Nu este acolo, cală. Zice că din contră... S-a întors să se uite după femei. Da, am oprit slușinea. Malaitule! Malaitule! Cală-te. Uite, cere malaitule. Cală, Iisuse. Hai să ne antrenăm, sunt. Malaitule! Antrenat. Distrați-vi corpurile dacă Hai ați să ne antrenăm cu bucate, hai să... Da, avem aici de tot ce-a dat Dumnezeu că e bun. Avem și un pic de bere la muierile astea. Și un pic de vin, un pic de... Era sol la pocăiță, Tărie de pocăiță cu bihor. majoră. Ia uite, avem și piciori, și cartofi, și Dar n-ai voie să mai vii pulpițe, să și bei. aripioare. Avem... Na! Țânta cu gâturile. Miorița cu pulpele. Emilia cu cărnațurile. Emilia cu cărnaț. Nu mai mere muzica. Nu că filmez. Nu, să oprește. Na. Se-ți distrează săracul Sfânta Corpul. E tare frumos. Nici nu-i cald, nici nu-i frig. E numai cum e mai bine. Dar spune că uite, când am adus-o la pedeți la Baia Mare, pot scoate asfaltul. Ia auzi. Măi, venită de la țară, de la China. Când au venit în Baia Mare, au scoate asfaltul, când au văzut acolo. Dar ce e aici? De la Suguta venită, de la Suguta. De acolo pe Suguta n-au avut asfalt. Pe Suguta nu a fost asfalt, pe graniere acolo. Te amintești? Când am ajuns la mult 25 de ani, când am ajuns aici în Baia Mare, N-au mâncat voi, măi, oameni buni, o pulpă de asta, mă, că nu mai mâncat 2 săptămâni. E pulpe de ciurcan. Din America, de la Ilie. Ia uitați-vă ce culoare aurie. Nu vedeți? Malahitul, ia uitați-vă la Malahitul. dar nu că cu mâna să nu-l faci treaba. Malahitule, ai luat somn că ți-ai adus perină. Ai dat ce-o zis la adunare? Să nu păcătești cu mâna. Să nu păcătești cu mâna, au zis. Malahitule, că ești malahit. Așa e? Nu ce-au zis.